Vă zic ca Domnul să vă binecuvinteze. Vă doresc o săptămână binecuvântată de El. Vreau să recit un psalm din Biblie, 3:16 Ioan, fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că l-a dat pe singurul lui Fiu, ca oricine crede să nu piară, și toți oamenii să avem viață veșnică. Dacă sunteți amabili și binevoitori, să vă rugați și pentru mine, ca Domnul să-și desfășoare lucrarea cum va hotărâ El și nu cum voi hotărâ eu. Dragii mei, am încercat în anumite rânduri să-mi caut un loc de muncă. Din păcate, nu am găsit și nici pe la oameni nu prea este de lucru. Dacă știți pe cineva, vă rog să anunțați. Amin.